Ei, mă adresez la cei care toți se abonează la canal și se dezabonează. Sunteți niște fraieri, ok? Și cum mă faceți voi și slabă și nu știu cum, oricum, pe mine acest gestul mă întărește și o să fiu sus mai sus, ca voi. Înțelegeți? Nu mă credeți proastă, că s-ar putea să se întoarcă împotriva voastră. Înțelegeți? O să se întoarcă cu vârșin de sat. Dumnezeu, Iisus, vede. Vede ce handicapat sunteți și ce rău vreți să faceți la un om. Există Dumnezeu și coronavirus să vă ia pe aia care vă dezabonați la mine sau care nu mai intrați pe canalul meu, cel puțin. Nu mai intrați. Că eu văd cum intrați pe canalul meu oricum. Știam ce am de făcut cu voi. Da? Nu mă credeți proastă. Că știu ce am de făcut cu voi. Vedeți că coronavirus o să vină să intre în inima voastră și în sufletul vostru. Aveți grijă. Eu atât vă spun, aveți grijă.